let me feel alive. Bună! Bine ați revenit la un nou vlog! Pentru astăzi avem un vlog de călătorie. Am fost plecați în Londra pentru 2 zile, mai exact în 14 și 15 februarie. Este pentru prima oară când am fost în Londra și ne-a plăcut foarte mult. Ne-a plăcut orașul, ne-a plăcut mâncarea, vibe-ul în sine, foarte, foarte fain. Am zburat cu Wizz Air din Timișoara până în Luton, un aeroport de lângă Londra, și zborul a durat 2 ore jumătate, 2 ore 40. Am aterizat pe la ora 7:30, ora Londrei, și am mai făcut cam aproximativ o oră până în Londra. Am luat un tren din Luton și ne-am dus în Londra. Ne-am și încurcat un pic, dar a fost ok. Aveam un tren oarecum mai rapid și până la urmă am ajuns să luăm unul foarte multe stații și mai lent. De asta și durat mai mult până să ajungem. Am început ziua cu un croissant cu ou și cu un cappuccino, care au fost delicioase, și după aceea am luat Londra la pas. Am umblat destul de mult în 2 zile. În 2 zile am făcut în jur de 50.000 de pași și ne-am simțit foarte bine. În clasele 1-4 am avut manual de engleză Splash și mi-amintesc perfect cum era în carte, fiind de engleză, n-am multe poze din Londra, cu cabinele lor telefonice, cu autobuzele, și eram atât de fascinată și mi se părea așa de interesant și trebuie să vă zic sincer că mi-a plăcut foarte mult să văd. După ce am umblat puțin prin Londra și am văzut Big Ben-ul, London Eye, Westminster, care e casa Parlamentului, și Palatul Buckingham, schimbul de gardă de la Buckingham nu l-am prins. Dar ne-am dus pe lângă Buckingham la o cafenea foarte drăguță pe care am găsit-o pe TripAdvisor și acolo am luat un mic dejun englezesc, deși era deja ora prânzului, era în jur de ora 12. Am împărțit un mic dejun englezesc, am băut un ceai negru cu lapte, mie nu mi-a plăcut deloc, lui nu ți-a plăcut ceaiul negru cu lapte, și după aceea ne-am continuat ziua prin parc și am mers încet spre cazare. Pentru eu nu sunt ciocliței. Și mi-a luat carrot cake. Salutare, dragilor! Bine ați revenit la un nou vlog. Astăzi avem un vlog de călătorie și suntem în Londra. Am venit pentru o seară de Valentine's Day cu domnul soț, care poate acum cu filmatul, și mi-am gândit să vă luăm și pe voi cu noi, să facem așa un mini vlog de călătorie. Suntem cazați într-o cameră de hotel mai diferită, mai exact are 8 metri pătrați toată camera, cu tot, cu baie, cu duș, cu pat. Aceasta este camera, patul. Haideți cu noi, dar intrați pe rând, să nu ne înghesuim. Și aici este televizorul, care dacă l-a prins și stai în pat te și bronzezi. aici este baia, Un duș micuț, cuveta. bună! Salut! Și ăsta e dulapul. Dulap știut ca și cu el. Also known as cu el. Și aici e ușa de la intrare. Și oglinda. Nu, la ușa de la intrare, iar aici avem un pic de dezastru, plus ce am primit de pe la hotel, niște lapte, dacă vrem să facem o cafea, o ciocolată, văd, ciocolată la plic, un fierbător și o apă care am băut-o deja. Cam atât. Mai sunt aici ceva chestii. Ochelarii Lorano.
Coffee bag. Tot felul. În Londra stăm doar o noapte, biletele de avion le-am luat cu Wizz Air și au costat 400 de lei, cazarea a costat 780 de lei pentru o singură noapte și o să vă mai las pe aici ce am cheltuit pentru mâncare, pe mâncare și pentru diverse intrări. În această seară, fiind Valentine's Day, o să mergem la o chestie foarte drăguță, exact la o expoziție de artă, de picturi, să zic așa, făcute de Vincent van Gogh. Este unul din pictorii mei preferați și numai bine am profitat că e galeria aici. Și este super interesantă, cel puțin așa pare pe filmări, că e oarecum proiectate, foarte multe picturi sunt proiectate și vezi pictura în mișcare. Abia aștept să văd despre ce este vorba. O să vă luăm și pe voi cu noi ca să vă arătăm și după aceea vom lua cina la un restaurant indian. Haideți împreună cu noi să vizităm Londra. Bye! Ciao! Ne mai vedem! Live your life within the moment, and don't go wait until the morning. You never know when it is over. All that I know is we'll get older. So let us dance this night away. But it doesn't matter. Feel the air dancing. I'm standing in a blurry dream. No one else can see her. Live your life within the moment, and don't go wait until the morning. Bună, dragilor! Acesta. Salut! Individul. Suntem la plimbare înainte să plecăm spre aeroport. Suntem în parcul Hyde Park, da. Hyde Park. Haide! Unde? Suntem în parcul Hyde. În fine, este superb. Tocmai ce am dat de mâncare la veverițe și este o experiență minunată. Eu nu și-a găsit o prietenă. Mă cheamă pe prietena ta veveriță. Nu știu, n-am botezat-o. Eu zic Mariana că mergem pe clasic.
Și ne mai plimbăm puțin, ne bucurăm de soare, am avut 2 zile superbe în Londra, ne-a plăcut foarte mult și acum ne pregătim de plecat spre aeroport. Abia așteptăm să ajungem acasă, să-l vedem pe micuțul nostru, deci a fost superb. Am fost și într-o piață în Borough Market, dar a fost foarte aglomerat și din păcate n-a fost o experiență foarte reușită. Și ce am mai făcut astăzi? Am fost la catedrală, London Bridge, Tower Bridge, London Bridge, Tower Bridge, St. Paul Cathedral și la market. Dar la market, după cum vă ziceam, nu a fost foarte reușit pentru că a fost foarte aglomerat și nu a fost ce ne doream. Și acum ne plimbăm puțin prin parc și în jumătate de oră cred că și în jumătate de oră ne îndreptăm spre aeroport.